Hai, bă. Ce lapte are, bă, frate, de bagă alea și numai ce face. Ăsta e mai fain ca animal. S-a învățat afară, frate. Este mai fain ca animal de companie. Ca șobolanii lusică. Ăia toată lumea are, dar de ăsta... E. O și de ăsta are prin grădină. Ia să vedem, intră în pământ sau s-a învățat afară? Ia uite că tu nu ești de față deja. Mai intrăm pe mânt. S-a învățat la lumină. Am văzut că ce fain e, bă. Ce fain e la lumină, bă, prostul, bă, iau ce fain e la lumină. E gata cu așa la lumină. Înainte intra în pământ una, două, azi dimineața. Acum nu mă Ia, ce înseamnă? să urcă prin pământ. Păi el câteodată iasă pe afară să mai iei niște aer. Păi el iasă pe afară, când nu-i mai place în pământ. Sau când e rău, iasă puțin afară la aer. Ia să se vomite când e rău. Păi lasă-mă în pace. Nu știu de la John să mă lasă în pace. John, lasă-l în pace. Nu-mi mai place, bă, la pământ. Nu mai place în pământ să-mi bag. S-a obișnuit pe uscat. Păi mai pui pe foc, că nu răcăie nimic. Ia, să nu mai pui un căscă pe aici și după aia avem de fac el. Dar ce dracu mâncăm, să-i bagi de mâncare? Caută pe internet ce mănâncă sobolul.